Salutare, guys! Astăzi vom încerca să facem un semi-challenge, cam așa, la Only Wolf. Încercăm să lăsăm să ajungem la 4-0 și după aia să încercăm să egalăm scorul. Dacă reușim, bine, dacă nu, încercăm până reușim. Și că fac mai multe episoade, dar v-aș ruga să apăsați butonul de like, share și subscribe pentru susținerea mea și pentru a mai posta în plus. Haideți să începem. Se pare că băiatul vine direct spre mine. Hopa, cam de bine pe Deagle. Dar vreau să încep direct să trag. Dar nu ne mișcăm. Ia, hai, sunt curios ce o face. Mai trebuie să mai stăm 2 runde degeaba. Hai că-s curios ce ne bagă. APM? Bă, și acum trebuie să intrăm în el. Alege acum. Bă, da, cam am puțin lag. Nu știu de ce, dar am puțin lag. Și el acum va crede că nu mai joc. Dar de fapt e totul invers. Maica mea, a intrat rachetă în mine. No, că ăsta a fost primul challenge. Acum le încercăm pe al doilea. La primul am dat fail. Dăm un like. La primul am dat fail. La al doilea challenge e să jucăm meciul cu pumnii. Am voie să țin doar cască și vestă. Atât. Dar în rest n-am voie nimic. Mamă, și-o n-am nici pe pumni forță, n-am. E praf, sunt praf. Ce să-i luăm lui? Iau AVM-ul. Că e cam greu să tragă pe... Bine, că eu oricum nu-l folosesc, dar... Bă, primul a fost bun. Mai vreau așa. Îmi convine cum a jucat. Aruncat și pe astea, meduri. Hai, le-am aruncat. A apucat să întragă un glonț. Un glonț a apucat să întragă atât. Că în rest, na. Ia, acum el alege armele, ia. Shotgun lung, APM-ul și... shotgun lung și shotgun-ul normal. Shotgun și APM-ul până la urmă. Păi da, orice alegi mie nu-mi trebuie niciunul.
Am avut mare lag. Lag. I-am spart capul. Maica mea, lagul după lume. Dar nu știu de ce am lag, că netul am bun. Netul e bun, dar nu știu de ce am lag. Ce să iau eu? Luam mascau. Mi-a ales automat jocul. What? Îi dau cap și nu moare. Băi, eu intrat hack-ul la băiat, cred că. Nu, ținem armele așa, dar uitați-vă, fraților, ce lag am. Nu ies capul tot. Mamă, lagul după lume! Oricât i-am spart, ia stai să scoatem eu Olec, așa că poate așa nu mai am lag, ia. Am scos Olec de la încărcat, că așa poate nu mai am lag. Nu înțeleg de ce am lag. Băieților, îmi cer scuze, dar aici merită. Aici trebuia să-i dau. Cer scuze pentru challenge, dar l-am cam distrus. Vedeți? Bă, nu știu ce să fac, da. Aș vrea să fac un refresh la diamante, să-mi bag un stoc de diamante. Dar nu știu dacă s-ar merita. Dar nu știu, eu cred că s-ar merita, că bag aici 300. Mai îmi dă de aici 100, vine 400, după aia 600. Și pot să iau și top-up-ul ăsta. Dar nu știu, cred că îmi bag diamantele în seara asta sau mâine și cred că le și cheltui. Oricum o să fac video că o să-mi iau și animăluțul ăsta. Acum facem challenge cu ce? Cu ce armă? Să ne gândim repede la o armă. Apropo, și să mai lăsați idei de challenge în în descriere. În comentarii, pardon. Uite cu Deagle-ul. Da, nu cred că am făcut bine ce am făcut cu Deagle-ul, dar... Oh, ce i-am lipit capul ăla acolo. Ba, acum lumea mai are nevoie și de joystick-ari. Nu neapărat de...
Brodere, ești cam întins pe pământ. Mamă, și acum ce armă trebuie să ia? Ce armă ia trebuie să-i dau cap. Hai că merge. Merge păritoarea, că tot cap. N-am voie să dau numai corp, trebuie să-i dau și cap. Că dacă nu-i dau și cap, practic, asta e challenge-ul, trebuie să dau cap. Nu! Aolo. Ce-a făcut bobiță cu ăsta? Ca mea ce era să înjur acum. Cum era că dacă înjur... Da, aici merită shotgun-ul. Da, că i-am dat și cap, nu numai corp. Deci, practic, se pune ca și cum i-am dat cap. Ia. Am... Nu. Oricum, aveam ce să fac, aveam și viața scăzută. Dar joacă bine băiatul, nu comentez. El e noob, eu sunt noob, nu comentez. Mamă, filmez deja de 12 minute. Dar am văzut că videoclipurile lungi e mai apreciate decât alea scurte. Brodere, îmi pare rău, dar vin cu pumnii pe tine, oleacă. Dar de ce pui de asta? Ce pui de asta? Nu e scrisul și para. Era cu spatele, cum nu mi-a dat cap cu spatele? Nu înțeleg și eu. Poate sunt eu prost, dar cum mi-a dat cap cu spatele? Că nu mai costă. Îi dau acum costă. Nu mi-e scrisul și para schisul tău. Nu, te rog eu. Nu, voia mea. Aoleu. Bă, aia am pierdut. Da, hai să facem un upgrade, poate putem să facem și noi upgrade pentru pumni. Ceva care dă cu pumnii bine. Bă, brother-ilor, cam atât cu acest episod. Azi este 12 sâmbătă. Ar veni să-l postez pe...
cam așa, pe la 12 seara.